Bună dimineața tuturor! Astăzi este o zi mai specială. Nu pentru că plouă, ci pentru că în sfârșit merg cu ATV-ul la Registrul Auto Român. Gata, l-am și asigurat pe remorcă, este prins foarte bine. Vreau să vă mai arăt un singur lucru care îmi dă puține emoții când mă duc la reare acum. Seria de șasiu nu este foarte vizibilă. Ar trebui să fie undeva în zona aceasta. Se văd niște punctulețe, slăbuți de tot, dar seria este foarte greu vizibilă. Asta este singurul lucru care îmi dă un pic emoții când vine vorba de mers la reare. Sunt foarte curios ce se întâmplă mai departe. Gata, am pornit și cu ATV-ul către reare, dar pe drum până acolo vreau să vă povestesc puțin de ce trebuie să merg în primul rând la Registrul Auto Român. Păi, pe scurt, pentru că ATV-ul pe care l-am luat are acte de Germania, adică are brief mare, are brief mic, echivalentul cărții de identitate românești, echivalentul talonului, spunem așa. Am inclusiv foile de la ultima inspecție periodică care a fost făcută în Germania și acum să vedem ce se va întâmpla mai departe. Reușesc să le matriculez la poliție sau doar să ne înregistrez la primărie? Totul depinde de Registrul Auto Român și de ce acte îmi vor oferi ei mai departe după această inspecție. Gata, am ajuns și la Registrul Auto Român. O să opresc camera din momentul acesta pentru că nu știu dacă am voie sau nu să filmez în interior, dar o să revin cu informații imediat ce termin aici. Gata. Am terminat cu reareul. După cum vedeți, zâmbesc acum, deci înseamnă că lucrurile au decurs destul de bine. Nu am reușit să obțin carte mare de identitate, pentru că în actele de Germania ATV-ul era trecut ca și vehicul forestier sau tractor sau ceva de genul acesta și avea 52 de kW în acte. Motiv pentru care îmi va fi eliberat de către cei de la reare un atestat tehnic, pe baza căruia pot să le înregistrez la primărie cu număr negru. De fapt, număr negru pe fond galben. Și problema pe care o aveam cu seria de șasiu s-a rezolvat relativ simplu prin repansonarea seriei pe partea aceasta a ATV-ului. După vizita la reare, a mai durat încă 4 zile până a fost gata și atestatul tehnic. Am fost, l-am ridicat și am început să strâng toate actele necesare, se pun într-un dosar pe care să duc la primăria de care aparțin. La primărie a trebuit să plătesc în total 124 de lei, toate taxele necesare în vederea înregistrării ATV-ului. Am sperat că totul este în regulă și am terminat cu partea aceasta. Dar după vreo săptămână am fost sunat să mă duc și să le depun încă un document care să demonstreze că eu am unde să țin ATV-ul într-un garaj. Pentru că ei nu acceptă ca ATV-ul să poată fi parcat pe domeniul public. Așa că a trebuit să creez un contract de comodat prin care să demonstrez că eu am unde să depozitez ATV-ul. După ce am terminat și cu partea aceasta, am fost chemat din nou să plătesc o taxă suplimentară, care n-am fost informat inițial. În fine, am trecut cu vederea, am mers, am plătit-o și am terminat. Toată operațiunea aceasta, de când am depus prima oară dosarul la primărie, până mi-au fost eliberate actele, au durat aproximativ 2 săptămâni. Iar după 2 săptămâni, uitați-mă, astăzi sunt aici cu plăcuța de înregistrare a ATV-ului. Deci de astăzi înainte pot circula pe drumurile publice legal cu ATV-ul. Ce alte taxe a trebuit să mai plătesc pentru a putea înregistra ATV-ul? Pe lângă cele de care am spus până acum, a trebuit să mai plătesc și asigurarea RCA,
care a făcut-o pentru o lună de zile și a fost 14 lei pentru o lună, iar la RAR toate taxele de la RAR, inclusiv repansonarea seriei de șasiu, au fost aproximativ 800 de lei. Acolo, într-adevăr, a fost mai scump, dar asta e. Și astea au fost toate etapele pe care a trebuit să le parcurg ca să pot înregistra ATV-ul, ca să circul legal pe drumurile publice. Nu este chiar atât de complicat. Am avut mici bătăi de cap, dar le-am dus la bun sfârșit. Iar de acum înainte, pe tema aceasta, chiar nu mi-am nicio grijă. Asta a fost tot pentru astăzi. Dacă aveți întrebări, mi le puteți scrie mai jos în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare. Haha, perfect!